Mulțumesc, domnul președinte. Bună ziua, domnul prim-ministru Cioloș. Eu n-am să fiu cu mănuși. Deci, eu nu voi fi astăzi o doamnă cu mănuși. Voi spune exact ceea ce simt și ceea ce gândesc. Voi face, de fapt și de drept, continuarea discursului atunci când ați fost investiți. Știți cum am zis? Guvernul trădării naționale. Și faceți pas cu pas dovada faptului că vă pasă prea puțin de ceea ce se întâmplă în țara aceasta și de interesele românilor. Mi-am pus ochelarii de distanță ca să vă văd ochii bine. Doamna Angel, vorbiți la microfon, nu mai stați întoarsă că nu se aude. Voiam să mă uit în ochii dumnealui. Pentru că aparent, iertare, cu tot respectul, domnul premier Cioloș pare un om bonom. Când te uiți la dumnealui, zici că îl pui la rană și că îți face bine la rana respectivă. Să te ferească Dumnezeu să-i pui la rană, că mori otrăvit. De ce zic lucrul acesta? Păi cum să vină Domnul și să ne spună că este normal ceea ce se întâmplă cu ANAF-ul în momentul în care Domnul este legat umbilical de acest caz? Să ne amintim că nimeni n-a avut curajul să spună nici aici, nici la televizor, iar Antena 3 parcă e paralizată de frică și nu spune. Tot dosarul ICA a pornit de la acest domn, actualmente premier. S-a constituit parte civilă, deși are un dosar penal acum pentru abuz în serviciu, spunându-se că trebuia să se constituie parte civilă Ministerul de Finanțe și nu dumnealui. Iar acum a venit precum criminalul la locul faptei ca să vadă dacă mortul mai mișcă. Vine domnul premier, pe care eu nu l-am votat, și ne prostește. Și ne spune, vai, eu n-am fost în țară. Domnilor, chestiunile astea sunt de copii de grădiniță. Trebuie să fim serioși. Păi am o întrebare. Dacă domnul de la ANAF este atât de independent, de ce nu s-a dus domnule la Sibiu să ia casa domnului Iohannis, care a luat-o prin faz și urs de fals? Din noiembrie ia în continuare chiria și toată lumea stă și îl pupă și nimeni nu-l critică. Și e cel care vine și ne spune nouă în Parlament că vorbește contra corupției. Despre ce discutăm, domnilor? Despre pește care are un cap și care s-a împuțit de mult? De ce nu punem punctul pe ei? De ce nu avem curajul să spunem? În momentul în care a fost legea fondului funciar, a întors legea pe motiv că, vezi, Doamne, firma respectivă cu care dumnealui este prieten cu nașul și etc. cu austriecii, lucrurile astea nu s-au spus. Acum vine și dă înapoi legea dării în plată. De ce? Pentru că dumnealui are o casă care este închiriată tot unei firme austriece. Apărăm doar capitalul străin și mai ales cel austriac. Și nimeni, am spus și în Camera Deputaților, nimeni nu strigă trădare, trădare, trădare împotriva neamului românesc. Până când? Până când, domnule? Până când? Sunteți premierul României, domnule. Sunteți premierul acestui popor, popor românesc. Sunteți în stare să vă urcați pe cadavre pentru bani, pentru putere și pentru funcție. Și vă spun lucrul acesta în față, nu bârfind. Doamna senator, v-aș ruga foarte mult să vă faceți discursul în limitele de civilizație și de decență, exact în limite. Fără să aruncați acuzații. Vă rog foarte mult. Da, într-adevăr, trebuie să minți, trebuie să pupi, trebuie să mângâi, pentru că nu se poate în țara românească să mai spui adevărul. Adevărul umblă cu capul spart, iar cel care spune adevărul trebuie să aibă picioarele bune de fugă. Domnilor, eu nu mă tem să spun adevărul, pentru că eu am fost aleasă, Domnul a fost numit. Eu mă duc în teritoriu, în tot teritoriul, că în teritoriul al unui senator este toată țara. Iar lumea mă trage de mânică și mă întreabă ce se întâmplă în această țară. Toți mergeți în teritoriu, toată lumea discută, toată lumea e supărată.
Și nu numai că e supărată, toată lumea este disperată de ceea ce se întâmplă. Toată lumea ne întreabă de ce l-am dat jos pe Ponta ca să aducem un guvern de venetici. V-am cerut, stimate domn, legal, prin interpelare, să o demiteți pe doamna ministră de finanțe, șefa domnului la ANAF, pentru faptul că a jignit o nație întreagă. Nici măcar n-ați catadixit să răspundeți. Păi de ce să răspundeți? Păi de ce să răspundeți? V-am făcut în vacanța parlamentară, că e obișnuită ca și un cadru didactic. După 10 ianuarie am început activitatea. Zeci de hârtii. La niciuna n-am primit răspuns. Doar doamna de la Ministerul Muncii mi-a răspuns. În rest, nimeni. Trimiteți în comisie subsecretar de stat, nici măcar secretar de stat. Pentru că atâția bani, 2 bani și nici pe aia nu-i dați dumneavoastră pe Parlamentul României. Până când, domnilor, bătaia asta de joc? Până când? Doamna senator, Suntem reprezentanții poporului român. Să reveniți la subiect. Și am revenit la subiect. Domnule, nu aveți nicio cădere să spuneți sau să faceți ceva în acest caz, pentru că v-am spus, sunteți în conflict direct de interese. 1. A doua la mână, săptămâna viitoare vreau să văd cum ați rezolvat cazul Sipiu Iohannis. Da, nu-mi rămâne decât să regret că anumite accente ale discursului fac ca această dezbatere să coboare ca nivel și ca decență. Niște reflexe. Îmi dați voie, doamna Angel, să vă răspund? V-am ascultat cu mare atenție și v-am privit în ochi atunci când ați avut să-mi spuneți ceea ce ați considerat că vreți să-mi spuneți. Vă rog să-mi permiteți să vă răspund și să mă lăsați să-mi asum responsabilitățile pe care le-am în calitate de prim-ministru. Deci, încă o dată... Doamna Angel, dacă mai interveniți, rog chestorii să vă scoată din sală. Da, o să... Solicit chestorilor să o poftească afară din sală pe doamna Angel. Vă rog foarte mult. Solicit chestorii să o roage pe doamna Angel să părăsească sala. Dacă îmi permiteți să mai fac referire la câteva puncte ridicate de dumneavoastră. Legat de acest subiect, vreau să închei spunând că și eu îmi doresc ca antenele să continuă să emită din respect pentru dreptul la liberă exprimare.